Canonul de pocăință către Domnul nostru Isus Hristos. Binecuvântat este Dumnezeul nostru totdeauna acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Slavă ție Dumnezeului nostru, slavă ție împărate cerez mângâietorile Duhul adevărului care pretutindene și toate le împlinești vistierul bunătăților și dătătorile de viață vinoște să lășuiește într-o noi și ne curățește pe noi de toată întinăciunea și mântuiește bunele sufletele noastre. Sfinte Dumnezeule Sfinte tare, Sfinte fără de moarte miluiește-ne pe noi. Sfinte Dumnezeule Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, moarte, miluiește-ne pe noi. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin prea sfântă Treime, miluiește-ne pe noi, Doamne, curățește păcatele noastre, stăpâne, iartă fără de legile noastre, sfinte, cercetează și vindecă neputințele noastre pentru numele Tău, Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și acum și pururea și în vecii vecilor, amin. Tatăl nostru care ești în ceruri, sfințească-se numele Tău, vie împărăția Ta, facă-se voia Ta, precum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră, cea de toate zilele, dă-ne nouă astăzi și ne iartă nouă greșalele noastre, precum și noi iertăm greșiților noștri. Și nu ne duce pe noi în ispită, ci ne izbăvește de cel viclean, ca Ta este împărăția și puterea și slava, a Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Acum mă apropiu păcătosul și împovăratul către Tine, Stăpânul și Dumnezeu meu, și nu îndrăznesc să mă uit la cer, nu mai mă rog și gresc. Dăm, Doamne, mai înainte de sfârșit să plâng faptele mele cu amar. Miluiește-mă, Dumnezeule, miluiește-mă. O amar mie păcătosului că sunt ticălos mai mult decât toți oamenii, pocăință nu este într mine și dăm mie, Doamne, lacrimi ca să plâng faptele mele cu amar. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, omule nebun și ticălos, pentru ce spierzi vremea în lene, gândește-te la viața ta și te întoarce către Dumnezeu ca să plângi faptele tale cu amar și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Maica lui Dumnezeu preacurată caută spre mine păcătosul și mă izbăvește de lasul vrăjmașului îndreptându-mă pe calea pocăinței ca să plâng faptele mele cu amar. Prea sfântă născătoare de Dumnezeu, miluiește-ne pe noi că se vor pune scaunele la înfricoșata judecată, atunci faptele tuturor oamenilor se vor vădi. Amar va fi atunci de cei păcătoși că își vor fi trimiși la chinuri. Deci, aceia știin suflete al meu, pocăiește-te de faptele tale cele rele. Miluiește-mă, Dumnezeule, miluiește-mă. Drepții se vor bucura, iar păcătoșii vor plânge, ce atunci nimeni nu ne va putea ajuta, că faptele noastre ne vor osândi pe noi. Drept aceea, nu întârzia, ci mai înainte de sfârșit, pocăiește-te de fapt tale cele rele, slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh. O, vai de mine cel mult păcătos, care m-a spurcat cu faptele și cu gândurile, neavând picături de lacrimi de la învârtoșarea inimii mele, și acum caută la pământ sufletul al meu și de de faptele tale cele rele. Și acum și pururea și în vecii vecilor, amin. Iată, Doamnă, Fiul Tău ne învață spre bine, iar eu, păcătosul, pururea fug de cele bune, ci Tu, ca o milostivă, miluiește-mă ca să mă pocăiesc de faptele mele cele rele. Prea sfântă născătoare de Dumnezeu, miluiește-ne pe noi. Desfătată și plăcută este aici calea dezmierdărilor, dar amară va fi ziua aceea de apoi când se va despărți sufletul de trup. Deci, pocăiește-te de acestea sufletele al meu pentru împărăția lui Dumnezeu. Miluiește-mă, Dumnezeule, miluiește-mă. Pentru ce faci strâmbătate celui sărac? De ce oprești plata slujilor? Pe fratele tău nu-l iubești. De frânarea și amărăciunea iubești. Deci lasă acelea suflete al meu și te pocăiește pentru împărăția lui Dumnezeu. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh. O nebunule om, până când te vei afunda și ca o albină vei aduna bogăția ta, care de grav va pieri ca praful și ca nușa, ci caută mai în împărăția lui Dumnezeu și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Doamne de Dumnezeu născătoare, miluiește-mă pe mine păcătosul și mă întărești spre fapte bune și mă păzește ca să nu mă răpească pe mine nepregătit moartea cea urâtă, ci mă povățuiește fecioară la împărăția lui Dumnezeu, prea sfântă născătoare de Dumnezeu, miluiește-ne pe noi. Aduce aminte ticălosul om că de păcate ești robit, cu minciuna, cu clevetirea, cu vrajba, cu neputința, ca de o fiară cumplită. Sufetele meu păcătos au doar aceasta ai voit? Miluiește-mă, Dumnezeule, miluiește-mă. Mi se cutremură mădularele și cu totul sunt vinovat privind cu ochii, auzind cu urechile și cu totul dându-mă pe mine gheienei Sufetele meu păcătos au doar aceea ai voit? Slavă Tatului și Fiului și Sfântului Duh, pe desfrânatul și pe tâlharul care s-au pocăit, ei primit mântuitorile, iar eu cu lenea păcatului m-am îngreuiat și de cel rău sunt robit. Sufete al meu păcătos au doar aceea ai voit și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Ajutătoare minunată și grabnică tuturor oamenilor, Maica lui Dumnezeu, ajută -mi mie nevrednicului că sufletul meu cel păcătos aceasta a voit. Prea sfântă născătoare de Dumnezeu, miluiește-ne pe noi. Pe pământ viață desfrânată am vițuit și sufletul la l-am dat, dar acum, milostive stăpâne, izbăvește-mă de toată robia vrăjmașului și mă înțelepsește ca să fac voia ta. Miluiește-mă, Dumnezeule, miluiește-mă. Cine face unele ca acestea, precum fac eu, precum zace porc în tine, așa și eu strugesc păcatului. Ci tu, Doamne, Dumnezeule, scoate-mă din așa, aceasta și îmi dă mie inimă să fac voia ta. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh. scoală te omule ticălos, aleargă că Dumnezeu mărturisim păcatele tale și cazlă, lăcrimând și suspinând. Iar acela ca un îndurat va dați ajutor ca să faci voia lui. Și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Născătoare de Dumnezeu, fecioară prea curată, păzește-ne pe noi de răutățile vrăjmașului celui văzut și celui nevăzut, și primește rugăciunile noastre și le dupe acestea Fiului tău și îmi dă mie minte ca să fac voia ta. Prea sfântă, născătoare de Dumnezeu, miluiește-ne pe noi. Suflete al meu. Pentru ce te îmbogățești în păcate? Pentru ce faci voia diavolului? În ce spui nădejdea? Părăsește pe acesta și te întoarce către Dumnezeu strigând Îndurate, Doamne, miluiește-mă pe mine păcătosul Miluiește-mă, Dumnezeule, miluiește-mă Gândește suflete al meu la ceasul cel amar al morții Și la judecata cea înfricoșătoare a făcătorului Dumnezeu Că îngerii cei întunecați te vor lua pe tine suflete Și te vor duce în focul cel de veci iar tu mai înainte de moarte te pocăiește strigând, miluiește-mă, Doamne, pe mine păcătosul, miluiește-mă, Dumnezeule, miluiește-mă. Nu nădăjdui suflete al meu în bogăția cea trecătoare sau în adunarea cea nedreaptă, că toate acestea nu știi cu le vei lăsa, ci strigă. Miluiește-mă, Hristoase Dumnezeule, pe mine păcătosul. Miluiește-mă, Dumnezeule, miluiește-mă. Nu nădăjdui sufletul al meu în sănătatea trupească cea trecătoare, nici în frumusețea cea de, de grab trecătoare, că vezi cum și cei puternici și cei tineri mori. și Ti strigă, miluiește-mă, Hristoase Dumnezeule, pe mine nevrednicul, slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh. Adu-ți aminte sufletul al meu de viața cea de veci, de împărăția cerului cea gătită sfinților, de întunericul cel osebit și de mânia lui Dumnezeu care este asupra celor răi și strigă, miluiește-mă, Hristoase Dumnezeule, pe mine nevrednicul. Și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Caz suflete al meu la Maica lui Dumnezeu și te roagă ei căci este grabnic ajutătoare celor ce se pocăiesc ca să roage pe Hristos Dumnezeu nostru să mă miluiască pe mine nevenicul, prea sfântă născătoare de Dumnezeu, miluiește-ne pe noi. Cum nu voi plânge când îmi aduc aminte de moarte, că am văzut pe fratele meu în groapă zăcând fără de mărire și fără de chip. Dar ce aștept și în cine nădăjduiesc numai în tine, Doamne, pe care te rog ca mai înainte de sfârșit să mă îndreptezi? Miluiește-mă, Dumnezeule, miluiește-mă. Cu ochiul cel milostiv caută spre mine când voi sta înaintea ta și voi fi judecat unule lesne Binecuvântăm pe Tatăl și pe Fiul și pe Sfântul Duh, Domnul. Cred că vei veni să judeci vii și morți și toți vor sta într-o lor rânduială. Bătrânii și tinerii, conducătorii și supușilor, domnii și judecătorii, bogați și săracii, femeile și bărbații. Oare cum mă voi afla eu atunci? Dreptația stricție. Dăm, Doamne, mai înainte de sfârșit să mă pocăiesc. Și acum și pur și în vecii vecilor. Amin. Prea curată născătoare de Dumnezeu, primește rugăciunea mea cea nevednică, păzește-mă de moartea cea urâtă și îmi dăruiește mai înainte de sfârșit să mă pocăiesc. Prea sfântă născătoare de Dumnezeu, miluiește-ne pe noi. Acum scap la voi îngeri, arhanghel și toate puterile care stați înaintea scaunului lui Dumnezeu. Rugați-vă către făcătorul vostru să fie izbăvit Sufletul Dumnezeu de chinurile cele veșnice. Miluiește-mă, Dumnezeule, miluiește-mă. Acum plâng către voi sfinților, patriarhilor, împăraților și prorocilor, apostolilor și arherilor și toți aleșii lui Hristos. Ajutați-mi mie la judecată ca să se mântuiască sufletul meu de întuneric cu vrăjmașului, slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh. Acum ridic mâinile mele către voi sfinților mucenici, pusnicilor, preacuvioșilor și toți sfinții care vă rugați către Dumnezeu pentru toată lumea ca să se mântuiască sufletul meu în ceasul morții și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Maica lui Dumnezeu, ajută -mi mie celui ce cu totul într-o tine nădăjduiesc și roagă pe fiul tău ca să mă pună pe mine nevrednicul de-a dreapta sa când va ședea să judece vii și morții. Prea sfântă născătoare de Dumnezeu, miluiește-ne pe noi. Cuvine se cu adevărat să te fericim, născătoare de Dumnezeu, cea pururea fericită și prea nevinovată și Maica Dumnezeului nostru, ceea ce ești mai cinstită decât hăruvimii, mai mărită fără de asemănare decât sărafimii, care fără stricăciune pe Dumnezeu cuvântul ai născut, pe tine cea cu adevărat născătoare de Dumnezeu te mărim. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și acum și pururea și în vecii vecilor, amin. Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește pentru rugăciunile Sfinților Părinților noștri, Doamne Iisuse Hristoase, miluiește-ne și ne mântuiește pe noi. Amin.